În ultimii ani, plăcile vinilice au câștigat o popularitate enormă în amenajarea interioarelor. Cu toate acestea, multe persoane încă nu știu ce sunt și de ce pot fi o alegere excelentă în locul materialelor tradiționale. În acest film voi explica ce sunt de fapt plăcile vinilice și de ce merită să le luați în considerare pentru casa dumneavoastră. Vinilul este elastic, durabil și ușor de întreținut, ceea ce îl face ideal pentru multe aplicații. În special, ca acoperire pentru podele, dar și ca element de perete. Plăcile vinilice sunt compuse din mai multe straturi. Stratul superior este un strat de protecție care protejează împotriva zgârieturilor, un strat decorativ pe care se poate aplica orice model sau grafică și un strat principal care constă dintr-o mată rigidă din vinil ce asigură durabilitatea. Unele plăci, cum ar fi aceasta, conțin de asemenea un strat autoadeziv care permite, după îndepărtarea unei astfel de folii, să se lipească placa pe orice suprafață. Care sunt avantajele plăcilor vinilice? În primul rând, durabilitatea lor. Datorită stratului de protecție, acestea se caracterizează printr-o rezistență ridicată la orice daune mecanice, spre deosebire de panourile laminate, care sunt relativ ușor de zgâriat sau deteriorat. O altă avantajă care mă convinge personal de vinil este rezistența sa la umiditate. Fără îngrijorări, puteți așeza o astfel de plăcuță, fie în baie, fie în bucătărie și nu trebuie să vă faceți griji că se va umfla. Desigur, greșea ceramică oferă și ea această posibilitate, dar, pe de o parte, placa vinilică este caldă și moale, ceea ce înseamnă că se poate păși confortabil pe un astfel de podea, fie de sculț, fie în șosete. Pe de altă parte, ceramica este destul de scumpă și problematică la montaj, iar vinilul este cu siguranță mai ieftin și îl poți lipi singur, fără a fi nevoie să angajezi un specialist. Este suficient un cuțit și poți tăia plăcile în mod simplu și ușor. Ușurința. În menținerea curățeniei este o altă avantaj al plăcilor vinilice. Este suficient să le ștergi cu un mop sau o cârpă și gata, nu ai nevoie de niciun preparat, doar apă. Și rămânând în tema curățeniei, vinilul este antistatic, ceea ce face ca acesta să nu atragă praful. Plăcile vinilice sunt perfect adecvate pentru utilizarea cu încălzirea prin pardoseală, deoarece au o rezistență termică scăzută, ceea ce permite o transferare eficientă a căldurii. Datorită structurii sale subțiri și flexibile, se încălzesc rapid, ceea ce face ca podeaua să fie plăcută la atingere, iar căldura se răspândește eficient în cameră. Și în cele din urmă, cantitatea nesfârșită de motive și modele de plăci vinilice face ca acestea să se potrivească cu ușurință în orice amenajare, nu de la lemn la piatră până la modele neobișnuite. Iată plăcile vinilice. Și încă un lucru foarte important. Deși am prezentat constant plăcile vinilice ca o soluție excelentă pentru podea, ele sunt la fel de potrivite și pentru perete, ca formă de decorare, dar și într-o variantă funcțională, de exemplu în zona robinetelor. În concluzie, plăcile vinilice sunt soluții durabile, practice și ușor de montat pentru orice interior. Sunt foarte rezistente la daune și la umiditate și sunt disponibile în multe modele, ceea ce le face o alegere excelentă pentru salon, bucătărie, baie și alte încăperi. Dacă sunteți interesați de achiziționarea plăcilor vinilice, vă invit cu căldură să vizitați site-ul nostru. Acolo veți găsi printre altele astfel de modele, dar și multe altele. Linkul către site îl veți găsi în descriere. Vă salut! La revedere!